Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. După cum vedeți, deci am mai crescut, e normal să cresc pe trofee 6480 de trofeu. Avem aici ca invitat special pe sora mea care e lângă mine. Bună! Bun, astăzi o să reacționăm la boxurile pe care o să le desfac și care le-am strâns, că astăzi am făcut 10. Le desfac, nu o să mai strâng până la 13, că nu mai am răbdare deloc. O să le desfac în zilele următoare, când o să le strâng pe toate 3. Deci avem aici, stai să numărăm câte boxuri avem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 boxuri avem. Nu vreau să mă uit la șanse, zic să le desfacem. Deci avem niște bandane de-astea de ochi, uitați-le, se aude. O să le punem pe ochi și o să le desfacem. Bun, deci o să desfacem boxuri, deci nu știu, chiar nu vreau să știu ce pică. Hai să dăm acolo forță control box. Pune la Luiza pe ochi, așa o cheam pe sora mea. Punem pe ochi, dăm aici pe... Deci, nimic. Bun. Hai să colectăm aceste 10 gemuri. Haideți. Nimic. Nimic. Mi-a dat ceva bonus. Bun. Bă, nimic, mă. Bă, nu prea îmi dă nimica. Nimic? What the fuck? Bă, deci le-am deschis pe toate și nu mi-a dat nimica? Bă, what the fuck, de ce? Bă, deci, credeți-mă că acum sunt foarte dezamăgit. Uitați-vă și voi câte era șansele. Deci, era șansele foarte bune. Deci nu te cred. Legendare Brawler 449. Și gadget. Bă, dar nu înțeleg de ce nu mi-a picat, de ce nu-mi pică. De ce nu mi-a picat nimic? Și aveam o boxuri. Da, și 25 de-astea de gemuri. Joci și tu cu mine? Hai că joacă și sora mea cu mine. Astăzi avem ca invitat pe sora mea. Deci nu, chiar nu e corect, mă. Deci nu mi-a picat nimic. Bine, au mai crescut șansele din câte am văzut, dar nu e corect, mă. Deci nu e corect. Hai să vedem ce misiuni mai avem ca să putem de mai ce ninja. Stai puțin că îți dau eu. Așa. Acceptă. Așa. Bun, hai să vedem ce misiuni avem. Bă, deci sunt cel mai amăgit om după pământ, deci mi-a picat nimic aici. What the fuck? Bă, zic să facem pe ăsta. Pe 2 showdown. Bă, deci... What the fuck, de ce? Stai, fac. Așa. Și să mai dau eu încă o dată. Că mi-a rămas la codul ăla. Acceptă. Stai că-ți mai dau încă o dată. Așa. Acum trebuie să-ți apară. Așa. Bun. Deci, nu mai jucăm cu Poco. Am făcut misiunea pe Poco. Bă, deci, știți cât de dezamăgit sunt? Sunt cel mai dezamăgit om după lume. Jur că sunt cel mai dezamăgit. Na, hai să facem aici upgrade pe asta. Da, și mi-a desfăcut. Pot să-mi pice gadget pe ea. Am un pic și fac și un big box. Un big box? Cât ia? Îți mai trebuie fix? Da, fac până la 10. Stai puțin. Cât îți trebuie? Cât îți trebuie? Ia. Nu știu câte îi trebuie. Ia. Îți mai trebuie fix 40. Îți mai trebuie. Bă, deci sunt cel mai dezamăgit, mă, că nu mi-a picat nimica. De jur că sunt cel mai dezamăgit. De ce nu mi-a picat nimica? Mai strâng. Deci la alea 3 trebuie să-mi pice neapărat. Deci dacă nu-mi pică, jur că nu mai postez. Deci știi cât dezamăgit. Sunt cel mai dezamăgit. Hai să băgăm un meci cu Luiza. Stai să vedem. După cum vedeți, am făcut-o pe rosa de rang 20.
Hai să upgradăm și pe Penny. Bă, n-am bani de cold, așa că nu mai upgradăm pe cold. Hai să luăm pe... Hai să luăm pe Jackie, să o facem de 19, de fapt de 20 trebuie să o facem. Hai. Nu. Așa. Că trebuie să fac misiunea aia. Bă, deci, credeți-mă că sunt cel mai dezamăgit că nu mi-a picat nimica de repede atâtea ori. Deci, sunt super dezamăgit. Bă, deci credeam că o să-mi pice ceva, știam că trebuie să-mi pice ceva și știam fix ce. De-ăsta, gadget pe ăsta, pe Poco. Bă, și... Deci, jur că îmi vine, bă, deci îmi vine să mă dau capul de pereți din camera în care filmez. Deci nu pot să cred că nu mi-a picat nimic. Mă, dar un gadget putea să-mi pice pe Poco sau un brawler, nu știu, orice super rar sau rară, nu știu, orice. Dar dacă așa a vrut jocul, măcar mi-a crescut șansele și dacă le strâng pe alea 3, o să le desfac. Nu o să le desfac live cu voi, adică nu o să le desfac pe episod. Hai Luiza, hai, dă-le. Fuck. Bă, măcar am făcut eu două de-astea, 2 power cube-uri. Deci sunt foarte dezamăgit. Și eu care în videoclipul ăsta credeam că o să țip, o să țip din răzputere, o să mă... Hai de capul tău. Ce ai, mă? M-a omorât ursul, mă, ce ai? Mai bine nu mai omoram niciun urs, bă, măcar 0 dare. Of. Deci nu pot să cred. Hai că jucăm cu altcineva, jucăm cu Dinamaica. Of, Doamne, de ce nu mi-a picat nimica? Bă, deci am rămas așa cu un sechel de ăla, că nu mi-a picat nimica, jur. Deci sunt foarte dezamăgit, sunt dezamăgit 100%. Deci n-ai cum, deci, deci 8 boxuri, mă, nimic. Deci că în ăsta, Brawl Pass-ul de sezonul ăsta, nu o să-mi pice nimica. La tot fuge de noi. Ce credeai, că nu te-am văzut? 2 de tip. Așa. Bă, dar n-ai, mă, cu... Mai băgăm un meci. Deci sunt dezamăgit rău de tot și nu, deci nu. Dai, mă, n-ai cum. Deci n-ai cum. Nu ai cum. Deci am avut 8 boxuri și nu mi-a picat nimica, mă. Deci acum sunt, cred că, maxim enervat, jur. Deci sunt maxim dezamăgit și maxim enervat. Deci nu mai suport, mă. Deci n-ai cum. Hai că jucăm un meci cu 8-bit. Bă, deci... Luisa, deci ți se pare ceva corect să nu-mi pice nimica? Vedeți, nici. Of, Doamne. Nu știu, cred că la mine să deschid boxul pe videoclip e ghinion. Așa cred. Deci am avut 4 zile în care mi-a picat într-una, adică îmi pica într-una câte ceva. Mi-a trimis vărul să joc cu el. Hai că joc cu el, dar închid filmarea că nu vrea să filmăm. Nu știu, cred că ești mort acum, Luiza. Îmi pare. Da. De ce moartă? Am murit. Minus nu știu câte trofee. Păcat că nu mi-a picat nimica. Iar da.
cam atât și cu acest episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să murați noroc în comentarii, să spuneți, nu știu, orice hashtag, orice hashtag, doar ca să-mi pice ceva, hashtag Brawl Star, hashtag un brawler, nu știu, orice. Deci, da, pa, pa!